ziua, dragi prieteni! Bun venit la episodul al 8-lea. Noi ne ocupăm deja de ferma de fân, că la 7-lea episod nu am mai terminat ferma de fân. Așa că noi vrem să punem fânul, să îl luăm și să-l punem să-l plantăm. Noi vrem să-l luăm. Uite, pe acolo. Pe acolo și luăm fânul. Doar că cred că nu ne ocupăm acum. Nu știu dacă ne ocupăm acum, dar cred că ne ocupăm acum. Tu ce zici, Patrick? Eu aș zice că da. Oricum, cât mai bate, mai facem și experiență. Da. Că scopul nostru mereu a fost să facem cât mai multă experiență. Da. Am uitat să vă zic la începutul videoclipului, dar Dar tot sper să vom avea destul fân ca să tragem moi, vaci. dar trebuie să se facă, dar stăm mult să se facă fânul. Așa că lucrăm, facem mașină, facem... Păi nu, parcă am zis că facem mașina la episodul 10. Ai un os? Că poate putem să-l îmblânzim. Nu. Dar nu e îmblânzit? Ce zici? E îmblânzit? Nu e îmblânzit. Că doar dacă mai joacă cineva pe server. Te urmează? Că vreau să-l luăm în casă. Păi nu, urmează numai dacă am o să mână. Păi luăm osul că parcă l-ai pus pe undeva prin casă. Nu, mă, l-am transformat. Bă, da. Cum adică l-ai transformat? Firai să fie. Voiam să facem și noi un câine aici. Voiam să avem și noi un câine. Dar pisica cu ce e îmblânzită? Pisica cu pește. Deci prindem pește, luăm pisica. Dar nu Avem os? Da, Îmblânzim câine. Dar nu avem pescuitoare. Da, ia dă-i tu pe crafting table și poate... Păi nu, că avem, știi de ce? Știi pentru ce avem nevoie de ascuțit? De bla bla. De undiță? Undiță. Uite, avem nevoie ca și arcul de lână. Lână. De lână. Nu de lână, de daia, cum se mai numește? Pânză. Dar nu putem să facem un semn din acela ca să punem la mina? La mina noastră? Stai. Ce ai zis că trebuie? Semn. Nu. O pescuitoare, nu parcă am zis. Da, dar ne mai trebuie și un semn. Este, să văd unde e pescuitoare. Nu. Merg foarte lent. Să găsim mai repede. Uite, covor vreau să facem. Covor, dar nu avem. Ce încearcă? Că parcă pe aici. Uite. Pescuitoare. Bețe noi avem. Dar nu lână de păianjen. Da. Poate găsim un păianjen și poate... Uite, în traderul avea o porțiune în care... Da. Uite, nu se poate să punem semnul? S-ar putea. De care semn? Semn în care trebuie să ridici, semn normal sau... Oricare semn. Doar să fie un semn. Ca să știm mina. Deci, scriem mină, nu? Mină scriem. Ce altceva? Asta. Credeam că pot să-mi fac buți. Nu credeam că n-am buți. Ce ai zis? Unde parcă era? Unde era? Uite semn. Oricare semn, nu contează.
Poate acela de sus, de lemn. Încolo. Stai că n-am bețe. Nu voi de bețe. Păi, fă bețe. Poți să faci bețe. Bețe și... Nu, ăsta dincolo. Da, ăsta. Da, merge. Păi, hai să facem. Stai. L-ai făcut. Bine. Decât trebuie să îl punem și scrie mâină. Aș vrea să găsesc și eu ceva în care luminează. Și Da. Uite câinele, nu avem osul. Bietul cănuț. Pe păluș. Așa, Și dar unde să vă oare spun. punem semnul? să vă spun, uite cam aici. Dacă ar putea sus. Uite cam aici. Uite așa. Da, să se pună cam așa. Da. Vă da așa. Scriem acum. Dau așa? Scriem mină. O să scriem mină și ca să știm care e mină. Și Dar nu avem, mă. Punem. Nu avem, mă. Punem Amina. Da, nu avem. Bă, da, avem. Cum șterg? Dă-te jos, pătrat. Mină. Și acum? Am terminat. Stai să pun punct. Cam așa am scris. Așa și punem punctul. Da, de fapt nu-l mai punem. Gata. Și mină. Se vede? Mină. Mină cu punctul la final. Așa. Ca că putem torțe. Vrei să minăm ceva sau ne apucăm deja să facem ferma? Păi nu, că am... Stai să... Uite fânul. Uite fânul. Fânul. S-a făcut fânul, dragi mei. De-abia acum s-a făcut fânul. Să punem și aici un semn. Așa. Semințe? Uite că sunt semințe de fân, cred. Uite acelea. Cred că sunt semințe de fân, nu? Astea sunt semințe de fân. Hai să le punem. Plantăm și plantăm și una unde ai călcat. Patrick, să știi că punem... Așa. Punem și aici un semn, eu aș zice că... O să pun după aceea după ce terminăm ferma. Uite, da, pune. Uite că... Nu mai călcăm. Da. Pune de fân, te rog. Stai că gata, știu eu. Iar nu merge cu dărul. Ce? Ela, Da. crezi că facem acum... Acum... Crezi că facem acum mașina sau... Nu, cred că facem balcon.
poate la al 8-a, la al 10-a, că noi îl facem deja pe al 9-lea acum. Nu acum e al 8-lea. Și după aia al 9-lea nu mai știu ce să mai facem, dar o să ne continuăm. Cred că ne vom continua balconul. La revedere și ne vom auzi la al 9-lea tutorial.